Salutare băieți! În videoclipul de astăzi voi încerca să vă prezint cum puteți să schimbați antigelul la un Peugeot 308 State Wagon din 2014, motor 2 litri, 150 de cai. Pentru a începe operațiunea trebuie să înlăturăm cutia filtrului de aer. Pentru acest lucru veți avea nevoie de o șurubelniță cu o tubulară de 7. Da? După ce am slăbit acest colier cu o tubulară de 7 sau puteți chiar și cu o șurubelniță dreaptă, da? Vom înlătura această mufă. Mufa asta are două siguranțe. Una portocalie, care putem să o împingem cu o șurubelniță dreaptă în sus, da? Iar jos mai aveți încă o siguranță. Trebuie ridicat un pic de ea și împins mufa, ridicat de ea și împins mufa în spate. Mă scuzați, eu filmez cu o mână și cu o mână lucrez, așa că n-am cum să mă descurc prea bine. Da? Iar acest cablu mai vine prins pe cutia filtrului cu o mufă. O împingeți ușurel să nu rupeți, dați în spate. După care încercăm să dăm furtunul de la admisie într-o parte. Da? L-am dat într-o parte. Iar carcasa filtrului este prinsă pe lateral. O să vedeți, are aici un sistem de prindere. Eu l-am înlăturat mai devreme pentru că i-am făcut un flash și m-am gândit să și filmez, pentru că nu am găsit, când am vrut eu să schimb antigelul, nu am găsit nicio modalitate. Am înlăturat carcasa, da? Iar în partea aceasta o să găsiți două furtune, un tur și un retur de la radiator, cred eu că sunt. De fapt, da, un tur și un retur de la radiator. Iar cea mai bună variantă pe care am găsit-o eu, ca să schimb antigelul la mașina asta, e să desfac furtunul de jos, prins la fel cu un șurub cu o tubulară de 7 sau cu o șurubelniță dreaptă. Aici am pus un plastic ca să nu curgă antigelul peste piesele mașinii, peste fire, peste cabluri, iar de desubt am un lighean. Puteți să folosiți orice altceva, nu e problemă. Desfaceți acest colier în regulă, mișcăm ușurel, iar o să punem furtunul să se scurgă jos în lighean. După ce a spus furtunul în lighean, puteți să desfaceți bușonul de la rezervorul de apă. Eu nu mai am antigel pentru că, v-am zis, am făcut câteva flashuri, iar acesta se va goli. Și după cum puteți vedea, antigelul curge. După ce am golit antigelul într-un recipient de plastic, putem să înlăturăm funga de protecție. Da? Readucem furtunul în poziția lui, îl fixăm. Ok. Strângem furtunul, colierul de fapt.
Dacă mai greșesc sau spun ceva ce nu e adevărat, vă rog frumos să mă scuzați pentru prima dată când fac lucrul ăsta. L-am făcut pentru că eu am căutat și nu am găsit îndrumări de la cineva să mă ajute. Da. Acum o să completăm înapoi cu antigel. Eu am măsurat, am scos cam 3 litri de antigel, cam atâta curge din radiator și din sistem. Și am aici antigelul. Și cu apa distilată. O să pun antigelul, eu o să-l pun într-un raport de 1:1 cu apă distilată. După cum am zis, antigel o parte, apă demineralizată o parte. Dacă vasul de expansiune rămâne plin și nu se mai duce, revenim în zona cu furtune și o să găsiți aici o mică supapă. Aveți aici un dopuleț pe care puteți să-l desfaceți. Ideal ar fi să vă luați o pâlnie cu un bidonaș ceva și să-l puneți de desubt. După cum puteți vedea, apa nu se mai duce din rezervor. Revenim aici la mica noastră supapă cu un bidon și o pâlnie. Nu o să pot să vă arăt pentru că filmez cu cealaltă mână, dar în principiu cam așa, țineți să nu curgă pe jos. Desfaceți, iar pe aici va ieși antigel. O să opresc acum filmarea ca să nu fac dezastru aici. Dar cam asta e ideea, trebuie să țineți ceva acolo ca să nu faceți numai antigel pe jos. Până nivelul scade la limita maximă. După care putem să completăm din nou cu antigel dacă scade mai mult. Ideal e să scoatem cât mai mult aer de pe instalație. După ce am făcut acest procedeu de aerisire, v-am spus pe aici, pe la această supapă, da? Am ajuns cu nivelul antigelului la maxim. O să punem capacul. Dacă aveți ceva scurgeri pe aici, ștergeți, să nu se acumuleze praf, mizerii. Așa. Vom monta înapoi cutia filtrului de aer, vom pune mufele înapoi, după care vom porni mașina. Am pus carcasa filtrului la loc. Strângem colierul. Nu uitați de mufă. Punem cablul locului. Mufa. După ce a făcut click, revenim cu siguranță. Iar acum să pornim motorul. O să pornim motorul. Da? Ventilația căldură la maxim. Ventilația la maxim. Și îl lăsăm așa până când agentul termic ajunge la temperatura optimă.
Lăsăm motorul pornit și verificăm nivelul antigelului. După cum vedeți, deja a început să scadă. Trebuie să completăm. Să avem grijă să nu scadă. Acum cât motorul e încă rece, putem să deschidem bușonul, dar mai târziu când se încinde, nu vă recomand să-l desfaceți pentru că face presiune. Completăm cu antigel până la nivelul maxim. Motorul a ajuns la temperatura de funcționare. Antigelul își păstrează poziția maxim. Înseamnă că noi ne-am terminat treaba. Aerul din instalație a fost eliminat. Aceasta este operațiunea. Mulțumesc frumos. Vă salut.